E adevărat? Ne păzește Dumnezeu în orice zi? Dacă da, haideți să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu la a treia epistolă a lui Ioan și astăzi încheiem un calup din Scriptură, ultimul mesaj din epistolele scrise de Ioan. Vom citi începând cu versetul 9, are un singur capitol și până la final această epistolă. După citirea cuvântului vom cere ajutorul lui Dumnezeu prin rugăciunea cu voce tare a fratelui prezbiter Marcel Sadagurski. A treia epistolă a lui Ioan, versetul 9. Am scris ceva bisericii, dar Diotref, căruia îi place să aibă întâietate între ei, nu vrea să știe de noi. De aceea când va veni, îi voi aduce aminte de faptele pe care le face, căci ne clevetește cu vorbe rele. Nu se mulțumește cu atât, dar nici el nu primește pe frați și împiedică și pe cei ce voiesc să-i primească și îi dă afară din biserică. Prea iubitule, nu urma răul, ci binele. Cine face binele este din Dumnezeu. Cine face răul n-a văzut pe Dumnezeu. Toți, chiar și adevărul, mărturisesc bine despre Dimitrie și noi mărturisim despre el. Și știi că mărturia noastră este adevărată. Aș avea să-ți spun multe lucruri, dar nu voiesc să ți le scriu cu cerneală și condei. Nădăjduiesc să te văd în curând și atunci vom vorbi gură către gură. Pacea să fie cu tine. Prietenii îți trimit sănătate. Spune sănătate prietenilor, fiecăruia pe nume. Amin. Tatăl nostru, în această dimineață suntem aici înaintea Ta și îți mulțumim frumos pentru că ne-ai mai dat o zi. Amin. Doamne, ai lăsat-o pentru ca sufletele noastre să Te caute pe Tine, să ne apropiem de Tine. Vrem să Te cunoaștem pe Tine mai mult. Ai lăsat cuvântul Tău în mijlocul nostru. Și vrem ca și în această dimineață acest cuvânt să ne vorbească. Amin. Fiecăruia în parte. Să ne ajut să-L strângem în inima noastră. De ce? Ca să nu păcătuim împotriva Ta. Dimineața aceasta ne pocăim înaintea Ta și ne pare rău pentru că am greșit, am păcătuit, Te-am supărat, Te-am întristat prin vorbe, prin gânduri, prin faptele noastre. Doamne, ai milă de poporul Tău în vremea acestea. Amin. Prin sângele Domnului Iisus, Te rugăm să ne sfințești. Mulțumim, Doamne, pentru că ești aici cu noi și credem că și în dimineața aceasta vrei să ne vorbești. Amin. Vrei să Te apropii de fiecare inimă, că e împovărată sau nu. Doamne, Tu știi mai bine. Dimineața aceasta cerem pace peste fiecare inimă. Amin. Binecuvintează pe fratele păstor. Amin. Dimineața aceasta, Doamne, dă-i cuvânt din partea Ta. Amin. Vorbește, folosește-L în dimineața aceasta. Amin. Ca un canal binecuvântat pentru sufletele tuturor celor care în dimineața aceasta au lăsat totul și au venit înaintea Ta. Doamne, lucrează, Te rugăm, prin Duhul Sfânt. Amin. Binecuvintează și aceste daruri Amin. și vrem să fie folosite în continuare pentru lărgirea împărăției Tale și știm că va fi aceasta și se va întâmpla. Nu pentru că merităm noi, ci pentru că meritele sunt ale Tale. Te binecuvântăm și îți mulțumim că ne-ai ascultat. În numele Domnului Iisus și prin Duhul Sfânt. Amin. Amin. Ocupăm locurile. Dragii mei, o mare bucurie că după ce am reușit să înțelegem mesajul pe care Duhul Sfânt îl are pentru noi prin gura apostolului Petru, din cele două epistole, 1 și 2 Petru, am reușit acum să vedem ceea ce Duhul Sfânt transmite prin scrierile lui Ioan și am studiat 1 Ioan, 2 Ioan și 3 Ioan și astăzi încheiem cumva acest ciclu pregătindu-ne pentru a aborda Evanghelia după Ioan și din luna octombrie, de la mijlocul lunii, vom încerca să mergem pe Evanghelie,
pentru că acolo vom vedea viața Domnului Isus Hristos. O viață extraordinară, o viață inspirațională. Vedeți, noi ne inspirăm și din viața marilor oameni ai istoriei, dar nu există o viață mai inspirațională pentru noi decât viața Domnului nostru Isus Hristos, slăvit să fie numele Lui. De aceea vă reamintesc că duminica trecută am început această a treia epistolă a lui Ioan, adresată unui frate pe nume Gaiu, un creștin dintr-o biserică, se pare că o biserică de casă din Asia. Am învățat cum să ne relaționăm frățește, pentru că spuneam data trecută că prea ne-am învățat cu fauturile pe la biserică și cu tragerile de tricou până la ruperea tricoului. Am învățat așa o frăție care n-are nimic de a face cu Scriptura. Și să știți că uneori ceea ce noi înțelegem prin frăție și frațietate nu are nimic de a face cu Scriptura. De aceea și în această zi o să vedem că frații aceștia care poartă numele au diferite gusturi. Atunci când începi să-i guști, începi să-i cunoști, nu de puține ori poate că ești chiar dezamăgit de lucrul acesta. Am vorbit data trecută despre cum să ne relaționăm frățește și au fost 3 idei, arătând afecțiune unii față de alții și găsind moduri în care să arătăm această afecțiune, să ne apreciem realizările unii altora și să ne încurajăm unul pe altul la slujire autentică. Astăzi o să discutăm despre frați cu Diotref sau cu Dimitrie. Și o să ne întrebăm, cu cine semănăm noi? Acești 2 oameni au fost frați. Nu frați de sânge, ci frați în Domnul Isus Hristos, așa cum suntem noi, dar o să vedeți că au fost foarte diferiți. Pentru a înțelege diferențele, vom folosi astăzi metafora ciorchinelui de struguri. Ia uitați câte soiuri și câte tipuri de struguri sunt. Acum, dacă după poza aceasta ar trebui să alegeți unul dintre aceste soiuri, nu știu ce ați alege. Dar ceea ce alegem, apoi culegem. Roadele lucrurilor pe care le-am ales. Și să știți că totul are de-a face cu alegerile noastre. Viața noastră se modifică funcție de alegerile pe care le facem. Strugurii sunt fructele mele favorite și la un moment dat am încercat să fiu și eu un mic viticultor. Am plantat mai multe soiuri de viță de vie și le-au mâncat viespile, n-au adus rodul suficient și în cele din urmă capacul a pus un vecin care era supărat de faptul că frunzele nu rămân pe proprietatea mea, ci vântul le duce și dincolo de proprietate la grădina lui. Și pentru că și-a manifestat foarte zgomotos acest dezacord cu frunzele strugurilor din vița mea, am hotărât să o tai toată vița și am tăiat-o când era cu strugurii pe ea, necopți. A fost așa un mod de a arăta că îmi pasă de el. Dar n-a fost, a fost dureros pentru micul viticultor din mine. De anul trecut sunt iubitor de struguri din piață. Deci am rămas cu aceeași dorință, dar mi-o satisfac într-un mod diferit. Ceea ce probabil că și dumneavoastră ați observat atunci când mergeți la piață este faptul că nu poți alege struguri buni folosindu-ți doar ochii. Cumpărătorul în general cumpără cu ochii și dacă ar fi să alegeți, probabil că ați alege pe cei mai mari, pe cei mai negri sau pe cei mai galbeni dintre ei, crezând că sunt struguri buni, dar de multe ori suntem dezamăgiți după ce ajungem acasă dacă cumpărăm cu ochii. Pentru că atunci când gustăm ne dăm seama că nu sunt atât de dulci și de aromați precum credeau ochii noștri.
De aceea există o modalitate înainte de a cumpăra struguri, dacă vrei să iei struguri buni din piață. Și aceasta este să guști. Ia un bob și nu lua pe cel mai apetisant. Ia unul de acolo care nu-i chiar așa de galben ca și celălalt. Dacă acela este bun, înseamnă că ciorchinele este bun. O să vedem astăzi că tot așa sunt și frații și surorile de la biserică. Nu știi cât de buni sunt până nu guști din ei. Uneori dezamăgirea este foarte mare dacă lucrurile arată bine și nu sunt așa de bune. În biserică există un principiu. Experiența face diferența. Experiența pe care o ai face diferența pentru că la început, și am avut și aici niște deziluzii cu anumiți frați și surori care au venit prima dată la Maranata și cu un mare entuziasm mi-a spus: aceasta este adunarea pe care mi-o doresc. Unii au mai venit, alții n-au mai venit după prima această experiență, deși erau foarte încântați după prima experiență. Așa că nu întotdeauna lucrurile sunt așa cum par, de aceea experiența face diferența. În relația noastră cu Dumnezeu suntem îndemnați de Psalmul 34 cu 8 să gustați și să vedeți ce bun este Domnul. Ferice de omul care se încrede în El. Și acest domeniu e foarte clar, Dumnezeu nu dezamăgește pe nimeni, este bun întru totul, dar nu tot așa sunt experiențele noastre cu frații și surorile din biserică. Toți suntem struguri, dar nu toți suntem dulci. Unii cumva dau așa o aromă de acreală sau poate chiar de amărăciune. Și fiecare dintre noi, dacă stăm așa să fim sinceri, că dacă suntem așa niște teoreticieni, o să spun: nu mă frate, eu iubesc toți frații și surorile, toți sunt dragi inimii mele, wow, extraordinar. Dar gustând cumva, uneori așa ni se strânge gura. Când strugurii sunt dulci, viticultorii se bucură că o să facă un vin bun. Și vinul cel mai bun este atunci când sunt ani secetoși, ca și anul acesta, nu se fac mulți struguri, dar se fac buni struguri. Așa că sper ca unii care nu putem spune că suntem mulți, măcar să fim sau să devenim mai buni. Atunci când cineva gustă, să nu rămână cu acreala și nici cu amărăciunea. Atunci când ne apropiem unii de alții, este ca și când trecem de la faza aceea în care trecem prin piață și ne uităm doar, la faza la care ne oprim și începem să gustăm. Mesajul de astăzi este: frați cu Diotref sau cu Dimitrie? O să vedem două tipologii de personaje, doi frați, importanți în biserica aceea cu care Ioan are experiență. Primii pe care vreau să-i prezint sunt frații lui Diotref, pentru că așa apar ei. Ioan introduce în scrisoarea lui două nume, pe lângă cel al lui Gaiu, pe Diotref și pe Dimitrie. Amândoi frați, dar cu atitudini complet diferite. Aș vrea să vedem cum arată frații lui Diotref. Despre Diotref se spune că îi plăcea să aibă inteitate între frați. Am scris bisericii, dar Diotref, căruia îi place să aibă întâietate între el, nu vrea să știe de noi. Există în limba greacă această expresie a întietății, care poate să însemne și îi place să stăpânească peste ei, sau care iubește să fie el primul. Și există tipologia aceasta de frați care se iubesc pe ei. Mamă, și ce frumos îți cântă, apropo de ceea ce ne citea Patricia, de primul nivel ăla de iubire, nu? În care, vai mamă, ce grozav sunt. M-am uitat în oglindă și m-am îndrăgostit întru totul de mine. Un fel de narciși printre frați,
care vor să aibă întâietate, vor cu orice chip să fie primul, să fie primii. Și să știți că în biserică au existat dintotdeauna astfel de oameni, doar că ei au nevoie de schimbare. Aș vrea să vă dau exemplu chiar pe ucenicii Domnului Iisus Hristos, care prin capitolul 9 din Marcu, Domnul Iisus Hristos începe să vorbească despre suferința Lui și despre jertfa Lui, că urma iminent să fie omorât. Și când au auzit cei 12 care mergeau împreună cu Domnul peste tot și pe Domnul îl ascultau 3.000, 5.000, 7.000, 10.000 de oameni, când au auzit că Domnul lor avea să fie omorât, le-a venit o întrebare în minte. Și cine să fie cel mai mare dintre noi? Dacă pică liderul, cine este următorul? Și Domnul Iisus Hristos îi învață în Marcu 9:35, dacă vrea cineva să fie cel dintâi, trebuie să fie cel de pe urmă și slujitorul tuturor. Păi asta chiar nu place. Cui îi place să fie slujitorul tuturor? Să se aplece la picioarele tuturor. Dar Domnul tocmai aceasta urma să învețe atunci când și-a luat el ștergarul, când nu l-a căutat pe cel mai mic și mai puțin important dintre ei ca să-i pună ștergarul în mână. Că putea Domnul să facă și lucrul acesta. De aceea aș vrea să aplicăm cuvântul într-un mod practic. Și vreau să vă îndemn să vă feriți în biserică de cei care vor să fie primii. Există oameni care vor să fie primii serviți, primii pomeniți, primii la foloase. Și eu i-am întâlnit în biserică. Care mi-a spus, frate, m-ai pomenit, dar de ce l-ai pus pe ăla înaintea mea? Uite, pentru că așa mi-am amintit eu. În ordinea aceasta. De ce ai zis despre celălalt și n-ai zis despre mine? De ce l-ai pus pe celălalt să cânte și nu m-ai pus pe mine? Așa fac frații lui Diotref. Slujirea fraților și a surorilor te face să ai un loc mai important în împărăția viitoare. Nu modul în care te vezi tu și ordinea în care te pui tu, ci modul în care reușești să slujești acelora care sunt mai mici decât tine. Am fost uimit să văd în săptămâna aceasta că nu se opresc ucenicii în Marcu 9. După ce pun întrebarea asta, cine o să fie cel mai mare, Domnul Iisus le spune principiul, în capitolul 10 revin cu aceeași problemă și de la versetul 33 spune că, iată că ne stuim la Ierusalim, spune Domnul, și Fiul omului va fi dat în mâinile preoților celor mai de seamă și a cărturarilor. Ei îl vor osândi la moarte și îl vor da în mâinile neamurilor, care își vor bate joc de el. Îi vor bate cu nuiele, îi vor sculpa și îl vor omorî. Dar după 3 zile va învia. Și atunci vine Iacov și Ioan, scriitorul acestei epistole, și îi fac o cerere Domnului, că nu s-au înțeles cine să fie primul. Și zic așa, versetul 37, dă-ne, i-au zis ei, să ședem unul la dreapta și altul la stânga ta când vei fi îmbrăcat în slava ta. Auzi mă, măcar dacă nu reușim pe pământul ăsta să fim primii, măcar în împărăția lui Dumnezeu să fim primii. Și Domnul Iisus Hristos le spune că oricui va vrea să fie mare între voi, versetul 43, să fie slujitorul vostru. Și oricine va vrea să fie cel dintâi, adică să aibă întâietate, cum vroia Diotref, auziți ce trebuia să facă? Să fie robul tuturor. Acum, robul era mai mic decât slujitorul. Slujitorul făcea o slujire și primea niște bani pentru slujirea pe care o făcea. Robul făcea aceeași slujire și nu primea nimic. Și Domnul ne învață, dacă vreți să fiți mari și vreți să vă dați mari, slujiți tuturor și o să fiți cu adevărat mari. Orice poziție din biserică ocupată prin alte mijloace decât prin slujirea dezinteresată este o fraudă. Vă mai citesc o dată că e important. Mi-am scris și eu cu litere mari aici în schița mea. Orice poziție din biserică ocupată prin alte mijloace decât prin slujirea dezinteresată este o fraudă. Și există mulți care cumva fraudulos încearcă să aibă anumite locuri în biserică și chiar în împărăție. Noi trebuie să
urmărim excelența, dar nu fraudulos. Pavel îi spunea lui Tit, în capitolul 3, versetul 14, trebuie ca ai noștri să se deprindă să fie cei dintâi în fapte bune. Asta te califică. Modul în care reușești să faci binele de fiecare dată. Nu pentru nevoile grabnice, și să nu stea neroditori. Frații lui Diotref caută pozițiile cele mai bune, să aibă ei întâietate și lumea să le slujească. Ori asta nu te califică deloc să fii mare în împărăție. Al doilea lucru pe care îl fac oamenii ăștia și pe care îl făcea și Diotref, nu vor să știe de frați. Adică sunt dezinteresați. Nu le pasă efectiv de frați. Spune partea a doua versetului 9, îi place să aibă întâietate între ei, nu vrea să știe de noi. Cumva, el și cu Dumnezeu fac majoritatea. Și am auzit asta și pe la frați, pe la surori, spunând că eu cu Dumnezeu fac majoritatea. Nu-i chiar așa. Nu-i chiar așa, că cine zice lucrul ăsta se pune pe el foarte important. Nu-l pune pe Dumnezeu foarte important. Ci cumva vrea să se justifice pe el. Eu iau deciziile cum vreau eu, că eu știu de la Dumnezeu. Cine este cu Dumnezeu nu gândește așa. Își supune cumva decizia și gândul și experienței celorlalți. Indiferența, nepăsarea nu și-au loc la niște copii al lui Dumnezeu. Foarte interesant este că Ioan se include în numărul celor care erau dați la o parte de către Diotref. Auziți cum zice? Nu vrea să știe de noi, adică nu de ei. Pentru că era o problemă. Diotref îi refuza cazarea lui Dimitrie. Dar el fusese trimis de către Ioan la Dimitrie și Dimitrie l-a ținut afară. Și nu l-a primit nici în biserică, nici în casă. Acum, în cultura vremii, trimisul unui rege în calitate de ambasador trebuia primit absolut obligatoriu cu onoruri regale. Dacă te trimitea un rege și erai trimisul lui, cel care te primea trebuia să te primească în numele regelui și să-ți ofere aceleași onoruri pe care le-ar fi dat regelui, adică să-ți spună covorul roșu. Cum i l-a pus domnul Trump la Putin. Și mulți au criticat că l-a primit pe covor roșu. Și nici războiul nu s-a încheiat, din păcate. Cine este indiferent față de frați și față de surori, este indiferent față de Domnul Isus. Iar cine este indiferent de Domnul Isus, este indiferent de cel care l-a trimis pe Domnul Isus, adică de Dumnezeu. Și lucrul ăsta e din Biblie. Tot Ioan, în Evanghelie, la capitolul 5, versetul 23, spune: cine nu cinstește pe Fiul, nu cinstește pe Tatăl care l-a trimis. Și continuă Domnul Iisus în Matei 25 cu 45, adevărat vă spun că ori de câte ori n-ați făcut aceste lucruri unuia dintre acești foarte neînsemnați frați ai mei, mie nu mi le-ați făcut. Înțelegeți că faptul că pe noi nu ne interesează de frați arată că nu ne interesează de Domnul? Nu există creștini la fără frecvență. Doar pare. Când noi stăm acasă, știți care este mesajul pe care îl transmitem în timp ce biserica vine la închinare? Nu-mi pasă de voi. Degeaba vrem noi să părem altceva decât suntem. Pentru că frați de-a lui Diotref sunt și astăzi, din păcate, în biserica lui Hristos, care dau dovadă de indiferență, cărora nu le pasă de frații lor. Dar indiferența aceasta, să știți că este doar primul pas, ea degenerează foarte repede. Că după ce nu vrea să știe de ei, versetul 10 spune că de aceea, când voi veni eu, îi voi aduce aminte de faptele pe care le face, căci ne clevetește cu vorbe rele, adică indiferența nu rămâne indiferență, în timp ce nu vrea să știe de frați, îi clevetește pe frați. Cuvântul clevetește de către Cornilescu este denigrează sau calomniază.
se referă la afirmații scandaloase și bârfă la adresa apostolului. Vedeți cum o indiferență duce la lucruri mai grave? Că așa e diavolul, e foarte perfid. Mai întâi spune, ce-ți pasă ție, mă, de frați? Lasă-i să se ducă ei la biserică, nu te duce și tu. Ce-ți pasă că ei se implică în diferite proiecte? Tu n-ai nicio treabă cu proiectele lor. Sunt proiecte personale. Nu sunt proiecte ale bisericii, sunt personale. Asta ei fac cu gânduri greșite. Și dintr-o dată zici rău despre frații tăi cu care n-ai vorbit să vezi de ce fac și cum fac lucrurile, dar trebuie să învățăm la tema aceasta a calomniei, a clevetirii, a bârfei, ceea ce spunea înțeleptul în Proverbe 30:10 și vă voi da un verset foarte interesant, două o să vă dau la rând, foarte tari, care vă vor ajuta în viață la domeniul ăsta al bârfei și al clevetirii. Proverbe 30:10. Nu cleveti pe un slujitor la stăpânul lui, ca să nu te blesteme și să te faci vinovat. Subliniez, dacă te bleastămă pentru că îl clevetești, că îl bârfești, te faci vinovat. Tot în Proverbe spune, cum sare vrabia încoace și încolo, nu nimerește blestemul neîntemeiat. De data asta nu este un blestem neîntemeiat. Dacă cineva te bleastămă pentru că l-ai bârfit, pentru că ai spus tot felul de cuvinte rele și neadevărate împotriva lui, lucrul acela te va atinge. Știi ce înțeleg eu ca și principiu? Că bârfa îți ia acoperirea spirituală. Știi? Ai parte de o umbrelă deasupra ta, pe care Dumnezeu ți-o dă. Poți să te blesteme toți oamenii din lumea asta. Ai umbrela, nu te plouă. N-ai umbrela, te plouă până la piele. Înțelegi? De aceea e foarte important să înțelegem că suntem vulnerabili atunci când vorbim de rău. Mai este un text foarte interesant în Eclesiastul 7:21. Am fost convins că e în Proverbe și săptămâna asta l-am căutat și nu l-am găsit niciunde în Proverbe și când colo era în Eclesiastul. Asta la bătrânețe, zice Solomon, auziți? Nu lua nici tu seama la toate vorbele care se spun despre tine, da? Ca nu cumva să auzi și pe sluga ta vorbindu-te de rău. Căci știe inima ta de câte ori ai vorbit și tu de rău pe alții. Superb! Zice, mă, nu băga în seamă toate lucrurile care se spun despre tine, nu încerca să-ți faci dreptate de fiecare dată, nu fi prea preocupat de ce au alții de spus rău despre tine. Că ai mai zis și tu despre alții. Și atunci când veniți și reclamați, cineva m-a vorbit de rău, frate păstor? Întrebarea este, dar tu pe cât ți-ai vorbit? Pune-ți-o tu. Pentru că dacă o să ți-o pun eu, o să fii supărat. O să te super, că să știți că pocăiții sunt și supărăcioși. Dar nu e adevărați. Deci, frații ăia lui Diotref, ei sunt foarte supărați. Să știți că eu aud foarte des bârfe și denigrări prin biserică și uneori mă simt ofensat. De obicei, dacă e despre mine, mă simt mai ofensat, nu? Așa și dumneavoastră. Dacă zice despre altul, parcă ne apucă un zâmbet așa. Dacă zice despre noi, suntem foarte afectați. Vreau să vă amintesc un lucru. Apostolii Domnului Iisus Hristos au fost bârfiți. S-a spus despre ei lucruri pe la colțuri. Domnul Iisus însuși a fost denigrat. Știți ce au spus cărturarii despre el? Că scoate afară duhurile necurate cu ajutorul Domnului dracilor. Marcu 3:22. De aceea cred că nu-i treaba noastră, în principal, să ștergem urmele bârfelor aruncate în piață. Dumnezeu are grijă de noi și știe cum suntem. Important este să nu fim cum se zice rău despre noi. Să nu fim așa cum zic ei. Totuși, conform textului studiat, și o să vă citesc acum în acest verset 10,
dacă ai prilejul să vorbești cu cel care te-a calomniat și îl poți confrunta cu vorbele rele și neadevărate, o poți face. Auziți cum reacționează Ioan. De aceea, când voi veni, îi voi aduce aminte de faptele pe care le face, căci ne clevetește cu vorbe rele. Știți care este problema? Că noi explodăm repede. A zis ceva rău despre noi? Pune mâna pe telefon. Ce zice Ioan? Am auzit lucrul ăsta, îl știu. Când voi veni eu, și nu știe când va veni, spune clar lucrul ăsta în epistolă, când voi veni eu, o să discut eu personal cu el. Și o să-i spun că ne vorbește cu vorbe rele. Vedeți? E un mod neemoțional de a rezolva calomniile. Modul emoțional este izbucnești, dai peste tot cu sânge că cineva ți-a făcut ție o nedreptate. Dar de fapt, acel lucru poate fi rezolvat într-o discuție față în față, cu calm și cu argumente. Cu argumente solide. Și vă mai învăț ceva. Cel mai bine, dacă auzi pe cineva spunând ceva despre tine, să nu-l acuzi, ci primul lucru să-l întrebi. Pune-i o întrebare. Frate, am auzit că ai zis asta despre mine. Asta ai spus? Și o să vezi că de multe ori da, am zis, dar nu chiar așa. Dar cum? Și o să zic el cum o zis. Și după aceea poți să tragi concluzii. Și o să hotărăști dacă să-l mustri, cât de tare să-l mustri și dacă o să faci din el ca și un vameș și un păcătos pe care îl dai deoparte și aștepți să-l câștigi pentru Hristos mai apoi. Al treilea mod în care se comportă frații lui Diotref este exercitând autoritate abuzivă. Și vreau să vorbesc acum despre abuz, că auziți ce făcea omul acesta. Nu numai că, dar nu se mulțumește cu atât că îi clevetește, auziți, dar nici el nu primește pe frați și împiedică pe cei ce voie să-i primească și îi dă afară din biserică. Ei, cum se întâmplau lucrurile? Veneau frați, Diotref nu vrea să-i primească și să le ofere ospitalitate, dar existau frați din biserică care spuneau, frate, eu mă ofer să-i găzduiesc. Și știți ce spunea Diotref? Afară cu voi din biserică! Trebuie să fiți excomunicați! Cum îndrăzniți voi să-i primiți dacă eu zic să nu-i primiți? Acum nu știu dacă Diotref o fi citit 2 Ioan sau nu o fi citit 2 Ioan și interpreta cumva pe textul acela, pentru că acolo vă reamintesc faptul că se spunea foarte clar că pe învățătorii falși să nu-i primiți. Zice, dacă vine cineva la voi și nu vă aduce învățătura aceasta, să nu-l primiți în casă și nici să nu-i ziceți bun venit. Și Diotref a prins scrisoarea asta și a făcut o copie Xerox, a șters tot conținutul și a lăsat numai versetul ăsta. Și a spus, de acum nimeni nu mai pășește în casa mea. Eu nu vreau cumva să fiu acuzat vreodată de astfel de rele. Ceea ce vreau să învățăm în această dimineață este să ne ferim de orice fel de abuzuri. Pentru că oriunde există putere, există și un risc de abuz. Cu toate formele pe care abuzul le poate avea. Și este abuz fizic, economic, verbal, sexual și chiar spiritual. Adică oameni care fac uz de puterea lor și nu tratează lucrurile pe care ei le cred ca pe niște opinii, ci le impun și celorlalți. Îndemnul meu pentru dumneavoastră în această dimineață este lăsați pe ceilalți să acționeze conform convingerilor pe care le au. Nu încercați să-i faceți pe toți copiile dumneavoastră, măcar dacă ați fi perfecți. Niște copii după niște oameni perfecți totuși ar fi ceva, dar niște copii după niște oameni imperfecți, grav, nu? De tot. Uitați-vă ce învăța apostolul Pavel pe Filipeni, în capitolul 3, versetul 15. Ce dacă în vreo privință sunteți de altă părere decât mine, Dumnezeu vă va lumina și în această privință.
Dar în lucrurile în care am ajuns de aceeași părere să umblăm la fel. Vine Pavel să le taie gâtul la cei care aveau altă părere? Zice, eu cred că părerea mea este bine, mă rog ca Dumnezeu să vă lumineze. Rugați-vă mai mult ca Dumnezeu să vă lumineze decât să deveniți abuzatorii fraților și a surorilor, tăindu-i pe toți după modelul dumneavoastră. Asta înseamnă abuzul. Să-i tăiem pe toți după modelul nostru. A doua tipologie pe care o vom discuta pe scurt, pentru că modelele bune n-au nevoie de multă prezentare, este frații lui Dimitrie. Începând cu versetul 12 și apoi versetul 13, Ioan apreciază și se bucură de realizările lui Dimitrie. El era în grupul celor trimiși de Ioan și respinși de Diotref. Cel mai probabil că se afla în fața casei lui Gaiu în momentul acesta, iar Gaiu stătea înăuntru și citea scrisoarea cu cuvintele despre el. Gaiu nu-l cunoștea pe Dimitrie și Ioan îi trimite o caracterizare descriindu-l din 3 perspective. Și auziți ce zice versetul 12 și apoi versetul 13. Ce spune despre Dimitrie? 1. Are o bună mărturie în fața tuturor. 2. Are o bună mărturie în fața adevărului. Și 3. Are o bună mărturie în fața celorlalți slujitori. Uite să vă citesc, să vă recitesc, adică. Toți, chiar și adevărul, mărturisesc bine despre Dimitrie și noi mărturisim despre el și știi că mărturia noastră este adevărată. 3 perspective. Una este într-un singur cuvânt. Toți mărturisesc bine. Asta înseamnă un gen de unanimitate. Și există oameni care sunt cu adevărat credincioși și pe care oamenii sunt forțați să-i vorbească de bine, deși ar vrea să-i vorbească de rău. Să știți că lumea ar vrea să ne vorbească de rău. Dar cu unii nu prea reușesc. Pentru că nu dau prilej diavolului. Alții dau prilej diavolului în fiecare zi. Și ocazie oamenilor să-i calomnieze. Această unanimitate înseamnă pentru Dimitrie o bună reputație. Și noi ca și credincioși trebuie să avem o bună reputație. Nu să ținem la reputația noastră, că e o diferență foarte mare. Unii cumva n-au o bună reputație, dar ei țin la reputație. Spun, să nu mă vorbească nimeni de rău, să nu mă... Păi da, mă, frate, dar dacă nu vrei să te vorbească de rău, nu fă răul. Pentru că unii sunt cunoscuți ca fiind conflictuali, alții sunt cunoscuți ca fiind în biserică, dar sunt bârfitori, alții că sunt neserioși, zic, dar nu fac, alții că sunt mincinoși. Și aceste lucruri n-ar trebui să ni se poată aduce ca și acuzație niciodată. Noi trebuie să avem o bună mărturie și să avem o viață deasupra oricărui reproș. Este o expresie din limba greacă, care în limba română noi spunem să aibă o bună mărturie, dar de fapt este să fie deasupra oricărui reproș, să nu poată cineva să le reproșeze lucruri care să fie sustenabile. Apoi, mai mult decât faptul că are o bună mărturie în fața lui toți, zice că chiar și adevărul mărturisesc bine despre Dimitrie. Aici este o discuție, nu vreau să o port lung, o fac foarte scurtă, dacă adevărul este cu A mare sau cu A mic. Deja Cornilescu a luat decizia pentru noi, l-a trecut cu A mare. În greacă nu este nici cu A mic, nici cu A mare. De aceea există 2 variante. Prima este toți, chiar și adevărul, adică Domnul Iisus Hristos care spunea eu sunt adevărul, doar că pe aici, prin versetele astea, nu se vorbește despre Domnul Iisus Hristos și e destul de greu să înțelegem, deși spun că putem înțelege că chiar și Domnul Iisus Hristos vorbește bine despre Dimitrie, dar există a doua variantă, adevărul cu A mic, dacă este vorba despre caracterul și devotamentul lui care sunt conforme cu adevărul. Adică omul ăsta are un comportament bun, o reputație bună, conformă cu adevărul Scripturii. Și personal eu mă duc înspre această interpretare. Dar vi le-am dat pe amândouă să puteți hotărî și dumneavoastră pentru dumneavoastră. Dacă așteptați ca Domnul Iisus să ne vorbească de bine
sau dacă așteptați să fiți conform adevărului Sfintelor Scripturi ca să puteți fi vorbiți de bine. Și a treia, are o bună mărturie în fața celorlalți slujitori. Zice, și noi, și Ioan se pune din nou în acest grup, mărturisim despre el și știi că mărturia noastră este adevărată. E foarte important să avem o bună mărturie în fața slujitorilor bisericii. Pentru că ei sunt responsabilii sufletelor noastre. Un student, înainte ca să fie acceptat la teologie, trebuie să primească o recomandare a pastorului și cel puțin a unui membru din comitet. Dacă cei doi spun nu credem că este potrivit pentru slujirea aceasta, nu-l primesc la școală. De aceea, a nu ne păsa ce zic slujitorii bisericii despre noi e un act de aroganță extrem de periculos, care ne pune într-o poziție în care să fim ușor atacabili de cel rău, pentru că nu stăm sub autoritate. Despre Dimitrie, slujitorii mărturiseau în cor că este un om al lui Dumnezeu. Ai întâlnit în biserică frați ca și Dimitrie, care să guși și să simți dulceața și aroma vieții creștine? Oameni cu o bună reputație, cu caracter integru, aflați deasupra oricărui reproș? Dacă da, slavă lui Dumnezeu. Dacă nu mai găsești într-o biserică, înseamnă că ești în locul greșit. Dacă în biserică nu mai găsești pe nimeni, ori tu ai o problemă gravă de oftalmologie și trebuie să te duci să te tratezi, să-ți iei niște ochelari, ori înseamnă că biserica aia nu mai este biserică. O biserică transformată doar în frața lui Diotref este hidoasă rău. Și cred că n-ați vrea să faceți parte dintr-o astfel de biserică. Dar dacă te uiți cu atenție prin biserică, o să descoperi și frați al lui Dimitrie. De aceea, întrebarea a doua este mai personală și anume dacă tu ești un frate al lui Dimitrie sau al lui Diotref. Că dacă nu ești un frate al lui Dimitrie, nu-i vezi pe cei care sunt ca și Dimitrie. Oameni cu reputație, oameni cărora le pasă, oameni care au acea dulceață. De aceea vă îndemn pe toți, fiți frați al lui Dimitrie. Măcar încercați lucrul ăsta, măcar faceți tot ceea ce vă stă în putere. Și în final, pe baza celor doi, care sunt polii, da? Diotref și Dimitrie, Apostolul Ioan, vine și îi se adresează lui Gaiu. Și intenționat am lăsat versetul 11, care spune așa: prea iubitule, nu urma răul, ci binele. Cine face binele este de la Dumnezeu, cine face răul n-a cunoscut pe Dumnezeu. Și spune, Gaiu, acum este rândul tău să alegi. Vrei să fii ca Diotref sau vrei să fii ca Dimitrie? Eu te îndremn să fii ca Dimitrie, să faci binele, ca să fii vorbit de bine. Că pe unii nu poți să-i vorbești de bine că nu fac bine. Te chinui unor, să zic un lucru bun, uite, vreau să zic un lucru bun, dar nu-ți vine ce lucru bun să spui despre persoana respectivă. Pentru că dacă faci rău tuturor, nu poți să fii vorbit de bine. De aceea ar trebui ca fiecare dintre noi să urmărim binele și să ne întrebăm în fiecare seară ce bine am făcut și cui l-am făcut. Ai reușit astăzi să faci un bine? Dacă ai spus unui om să vină la biserică, ai făcut un bine. Dacă ai împărtășit cu el Evanghelia, ai făcut un bine. Dacă te-ai oprit la un om căzut și l-ai ridicat de jos, ai făcut un bine. Avem nenumărate moduri în care putem să facem binele cu fapta. De aceea spune cuvântul, prea iubitule, nu urma răul, ci binele. Binele este de la Dumnezeu. Ori de câte ori facem binele, de fapt suntem călăuziți de Dumnezeu. Ori de câte ori nu facem binele, nu suntem călăuziți de Dumnezeu. Mai putem face lucrul acesta prin încă un mod, așteptând timpul comunicării față în față. Și nu o să vorbesc despre asta, pentru că am vorbit data trecută, când Ioan iarăși încheie și epistola a doua și a treia cu această dorință. Aș vrea să-ți spun multe lucruri, dar nu voiesc să ți le scriu cu cerneală și condei.
Și spune, nu vreau să folosesc modurile acestea. Vreau să vin să te văd față în față. Vreau să-ți acord timpul meu. Vreau să stăm de vorbă. Vreau să-ți răspund la întrebările pe care le ai cu privire la Diotref. Că gândiți-vă, se pare că Gaiu era membru într-o biserică în care Diotref era liderul bisericii. Se pare că era vorba de o biserică de casă. O biserică care poate că era și în casa lui Diotref. Așa mi explic cum putea să-i dea afară pe oamenii ăștia, pe creștinii adevărați, care vreau să-i cazeze pe slujitorii lui Dumnezeu. Și el nu. Dacă faceți lucrul ăsta, nu mai aveți ce căuta. Păi pot eu să scot pe cineva din biserică de aici? Nu, că nu-i casa mea, e casa Domnului. Numai Domnul poate să scoată de aici, eu nu pot să scot pe nimeni. Ei, dacă sunt pe teritoriul meu, deja, zic, da, pot acum să scot și eu, că sunt la mine acasă. Și Diotref se pare că era la el acasă. Dar Gaiu este îndemnat să-și asume riscul pe care un om abuzator putea să-l aibă asupra lui și să-l dea afară din casa lui. Și al treilea lucru, investește în prietenii adevărate. Versetul 14 e foarte frumos. Zice, nădăjduiesc să vin să te văd curând și atunci voi vorbi gură către gură. Pacea să fie cu tine. Și acum, într-un mod neașteptat, mai adaugă un PS, post-scriptum, Ioan. Și auziți ce spune? Prietenii îți trimit sănătate. Spune sănătate prietenilor, fiecăruia pe nume. Se pare că cei doi aveau niște prieteni comuni. Unii erau în localitatea în care era Ioan și unii erau în localitatea în care erau Gaiu. Și erau prietenii lor comuni. Și spune, eu îți scriu sănătate din partea prietenilor tăi care sunt cu mine. Probabil că era în Efes Ioan, nu știm sigur unde era. Dar zice, spune și tu sănătate prietenilor mei care sunt acolo cu tine. Și mi-a atras atenția expresia fiecăruia pe nume. Vedeți, nu prietenie la grămadă, că nici nu prea există prietenie la grămadă, ci prietenia este o chestiune 1 la 1. Apropo, dacă vă întrebați dacă avem voie să avem prieteni din biserică, se pare că da. Citiți și dumneavoastră și interpretați. Ioan avea prieteni. Avea prieteni comuni cu Gaiu. Îi știau pe nume. Deci nu le spune Pavel, că putea să spună, uite, trimite-i la cutare și la cutare. Zice, nu, trimite prietenilor mei care sunt cu tine și pe care tu îi cunoști. Era cunoscută prietenia dintre ei și era reciprocă. Și îi face o urare și spune, pacea să fie cu tine. Spune prietenilor mei sănătate. Ce frumos, două lucruri. Unul l-am învățat și data trecută în 2 Ioan, ăsta cu sănătatea. Și m-am bucurat tare mult că ați aplicat și când v-ați întâlnit cu mine și unii cu alții, vi-ați urat sănătate unii altora. Excelent! Doriți-vă sănătatea unii altora. Dar de data asta mai spune ceva. Pacea să fie cu tine. Este un salut pe care l-am cam pierdut noi, creștinii secolului 21. Salutul acela cu pace. Ceau, salut. Servus e un pic mai bun, se duce un pic înspre pacea aceea. Servus înseamnă, sunt dispus să fiu servitorul tău. Asta înseamnă servus. Dacă spuneți unui om, înseamnă că vă oferiți. Acum, dacă el spune, bine, ai zis așa, deci am nevoie de asta, hai să nu exagerăm. Nu? Adică ți-am zis servus, acum ți-am dat un deget, nu-mi lua toată mâna. Cam așa se întâmplă lucrurile în biserică în timpurile noastre. Dar cred că e nevoie de pace. E nevoie de pace pentru că națiunile se luptă unii împotriva altora și cei rău s-ar putea să urmeze. Cei rău s-ar putea să urmeze. Și alte națiuni mai mari și mai puternice s-ar putea să se ridice împotriva altor națiuni, mai mici sau mai mari, și să vedem conflicte mai mari. E nevoie de pace? E nevoie. E nevoie de pace în țară? Amin. Că ați văzut prin America, pac, o pușcă și l-a eliminat pe omul acela care mergea și ducea cuvântul lui Dumnezeu. Și puteam fi oricare dintre noi care ne dedicăm să ducem cuvântul lui Dumnezeu. Pace nu mai există nici în prea multe familii. Și din păcate primești vești despre lipsa păcii din familie. Ce frumos este ca în aceste vremuri să poți să spui că ai un prieten creștin.
Și dacă vreți să vă mai dau un argument că e biblic, vă mai dau încă unul. Tot de la Ioan, capitolul 15, versetul 15. Domnul Iisus vorbește cu ucenicii lui și le spune așa: nu vă mai numesc robi, pentru că robul nu știe ce face stăpânul său, ci v-am numit prieteni, pentru că v-am făcut cunoscut tot ce am auzit de la Tatăl meu. Cum îi numea Domnul Iisus Hristos pe ucenicii lui? Prietenii lui. Concluzii. Prima concluzie. În biserică se întâlnesc în fiecare generație frați ai lui Diotref. Ei urmăresc să ajungă în funcții de conducere și de acolo, în loc să-i ajute pe frați, îi tratează cu indiferență, îi denigrează cu vorbe rele sau, efectiv, exercită diferite forme de abuz. Spun lucrul acesta ca să nu cumva să fim dezamăgiți și să cădem vreunul dintre noi pe cale, așteptând să intrăm în biserica perfectă în care toate lucrurile să fie ireproșabile. Mai sunt și frați al lui Diotref. Important este să nu fii tu în această categorie. 2. În biserică se întâlnesc în fiecare generație și frații lui Dimitrie. Ei au o bună reputație în fața oamenilor, fiind deasupra oricărui reproș. Ei trăiesc conform cu adevărul și slujesc bisericii. Și biserica și slujitorii îi apreciază. Îi apreciază pentru slujirea pe care o fac. Și 3. În biserică trebuie să ne poziționăm de partea celor ca Dimitrie, să investim în a face binele, în a construi relații de prietenie autentică, în care trebuie să investim timp și energie. E important că dacă nu avem timp și nu avem energie și nu le consumăm în domeniul acesta, nu vom avea astfel de prietenii. Și al 4-lea lucru foarte scurt: salută-i pe frați dorindu-le sănătate și pace, iar dacă nu-i poți ajuta, măcar nu-i încurca. Înțelegi? S-ar putea la un moment dat să fii lipsit de putere, să fii lipsit de resurse, și să nu poți ajuți pe altul nici măcar cu o vorbă bună. Că nu ai vorba bună la tine, dar măcar nu-i încurca pe alții. Măcar lasă-i pe ei să meargă în ritmul în care pot să meargă. Asta făcea Diotref. Nu numai că nu-i ajuta el pe frați, ci își găsea energia să-i împiedice pe cei care făceau deja lucrul acesta. Frați și surori, ce fel de struguri suntem noi? Oamenii din biserică și oamenii din lume sunt înfometați după dulceață și după aromă. Ce le oferim noi? Care este oferta noastră? La locul de muncă? Care este oferta noastră între vecini? Care este oferta noastră în fața copiilor noștri? Ce gust le transmitem noi lor? Închei cu un exemplu bun. În săptămâna asta am vorbit cu o soră din biserică și mi-a spus că într-o relație profesională, fără să știe, a primit un telefon și a sunat o altă soră din biserică. Nu i-a cunoscut vocea nici una, nici cealaltă. Dacă nu vorbești mult la biserica asta, nu-ți cunoaște nimeni vocea. Și sora aceea i-a vorbit așa de frumos și i-a rezolvat problema pe care o avea. Și apoi când a băgat telefonul și a format numărul, a văzut că este o soră de la Maranata. Și a spus: ce frumos mi-a vorbit într-o relație strict profesională. Ce pot spune oamenii despre noi atunci când ne sună cu alte lucruri decât cu lucrurile care țin de membralitatea noastră și de credința noastră? Cum vorbim celorlalți? Când gustă, cu ce gust rămân în gură după ce gustă din noi? Aș vrea să rămână un timp de cercetare în care fiecare dintre noi să ne întrebăm și să ne poziționăm. Suntem mai spre, poate nu că suntem nici ca Dimitrie, poate nu suntem nici ca Diotref, dar măcar unde ne situăm, mai aproape de care? În fiecare dintre noi există o combinație așa de Diotref și de Dimitrie. Cu cât mai mult Dimitrie, cu atât mai bine. Domnul să ne ajute pe toți. Ca în relațiile pe care le avem, într-adevăr să transmitem aroma
Domnului Iisus Hristos. Pentru că cel care este în vița care este Iisus Hristos au un gust care seamănă cu al Domnului Iisus Hristos și o aromă la fel. Domnul să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Vă invit să ne ridicăm.